Nu, că aoleu, șeful, ia la pe pizza. Mai alergă acolo în față la mașină. Unde? La nu, Ia, la stai puțin. poate are Nu, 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 ăsta are. Stai puțin, colegul, mai știi de ce ți-am zis eu astăzi că am găsit pe unul? Da, mașină. Exact așa era îmbrăcat. Băi, pe loc! Pe loc, rămâne aici, ți-am zis. La mașină. La mașină, hai cu fața la mașină. Lasă, nu, în genunchi, în moment. Băi, După asta ador aici. mamă, după ador în genunchi aici. Te rog frumos, colegul, mersi. Spune că Dumneavoastră spuneți ce știți. hai cu noi aici, haideți veniți cu noi. Ar trebui să-i ducem la secție, să fiu sincer. Ia, spuneți-mi și nouă despre ce organizație știți. Uitați-vă în cameră și spuneți. Exact. Nu vă auziți, domne. Domnul, nu vă auziți? Mă auziți? Așa, Da, gata. acum te auzim, Bun. ia. Știu despre organizația, adică, în fine, mafia rusă. Am auzit de Aha, ei. ia Spuneți. spune, ce știi despre ea? Păi, mi-a zis un doctor, un Dasmur, despre ei, care ci că a fost liderul sau ceva. Interesant. Și dacă vreau să mă bag, Stax. Altceva știți sau? nu, Îmbrăcăminte, mașini, ceva importanță. poftim? Ceva importanță, îmbrăcăminte, mașini, chestii ilegale. Număr de membri, Exact. activitățile, Nu, ceva? atâta știu. Apoi Nu este insuficient. Este, păi atunci mergeți Stați o înapoi secundă la... să mă mai gândesc. Păi hai, gândiți-vă că dacă nu mergeți la Jilavă, Vă putem scoate din sentință, domnule, chiar pe toată, dacă ne dați informații dacă solide. ne dați, suntem satisfăcuți, atunci da. Cred că au ceva BMW-uri. Cam așa. BMW-uri? O mașină la mafie, general, nu ce mașină au ei pro personal. Ok, BMW-uri, dar când spuneți BMW, i8, X5, M4, M8, continui toată ziua. Păi, așa pot să zic și eu că am Brabus și pot zic că am dat și de poliție. Păi, hai să nu ne tragem de șiretoi. Un X5, cred, dacă nu mă înșel. Păi, o îmbrăcăminte ceva? Nu știu, ori negru, dar cred că negru, dacă... Colegul, du-te al pe ăla în albastru, rapid. Nu știu, habar n-am. Hai. Una dintre astea. Domnul... Ok. Nu este, domnule, îmi pare rău, dar nu este destul de suficient. O să trebuiască să mergeți la Jilava în continuare. Pare rău. Colegii, luați și pe aceste indivizi aici, dacă se poate. Și cât timp o stau? Vorbiți cu colegii mei, o să vă spun exact. Vă pot da Și informații despre dacă... mafie. Păi, dacă asta v-am zis, dacă ne dați informații, puteți să fiți Ne dați informații, scăpați de Jilava. Ok, trebuie doar să vă uitați în cameră și să spuneți toți. Păi da, nu, dacă nu sunteți vinovați de ceva, puteți să fiți sub protecția A, poliției. uite, haideți că vă dau eu Dacă- informații că sunt eu băiat bun și să vă mie și poliția cu mâna. Haideți, domnul, faceți Stați puțin, mergeți puțin mai în spate, domne, ca să pornesc aici tot, că e cameră veche, nu am bani, scuzați-mă. Mergem la un